Dați-mă că eu, în timpul ăsta când filmez este vară și în joc, eu joc jocuri care este iarnă. Nu pot să înțeleg de ce fac jocul chestia asta, când e vara, trebuie să fac despre aspectul de vară, să fie atmosfera aia cald, de vară, plăcută. Eu fac de timp atmosferă de iarnă. Explicați și mie cum în episoadele astea, vara parcă sunt mai siberiene bine, siberiene, da? Mai reci de, nu știu de ce. Bine, reci, adică mă refer că jocurile sunt în aspect de, adică sunt în atmosfera, când am timp de iarnă și când e timp real e vară. Da, deci, da, v-am zis, seria, am multe jocuri de genul care o să le prezint și pentru că, da, am prea multe, trebuie să le prezint în timp. Pentru că nu prea mai am ce să mai filmez și, da, astăzi, cum se poate vedea, este un joculeț, da, tot explorat, cum v-am obișnuit, da, o să mai văd când mai lungesc eu seria cu jocurile astea de explorat, dar aici avem un, ok, Radiana. Ok, deci radiații. Ceva. Dar ce mișto-i făcut jocul? Oule, aud. Ok, radiații. Frumos. Dacă stăm pe lângă chestia asta, o să facem cancer. Dacă nu știți. Da. Odată ce face sunetul ăla, e de recomandat să plecăm de lângă zona radiată. Pentru că zonele astea radiate devin canceroase. Adică stai prea mult pe lângă radiații și faci cancer sau o boli din astea. Și ideea este cea mai bună să ne distanțăm de zonele care fac sunetul ăla de, cum ar fi ceva radioactiv. Da, afară în joc este iarnă. Ninge și este frig de, cred că e un frig de nu știu ce cu tine. Da, în viața reală e mor de cald. Și e foarte mișto și o persoană care a făcut jocul ăsta, cred că stai așa de mult să fii ca aspect, adică vedeți, iarba asta e făcut e automat de la terarea, dar în rest, tot e cam pus manual. Tot e pus individual. Așa se simte. Bine, poate să mai fi și lucrat de mai mulți. Poate și aici ai. Deci poți să intru? Nu poți. Ce scrie? Buletin. Sau cred că așa aș putea să traduc. Da, Duruzea, și astăzi, da. E un joc, nu știu cum să țină episodul, pentru că toate jocurile astea țin foarte puțin, 9 minute, pe acolo țin ele. Da, Duruzea, adică bine, Duruzea sunt prieteni, dacă nu știați. Pe Druga, pe acolo. Și acum, uite acolo văd ceva. Ok. Face un lag. Da. Nu știu, deci episodul ăsta, deci tot canalul ăsta care, dacă mă urmăriți de la început și până acum, cred că ați auzit, nu există un episod care, da, poate nu sunt unele care n-am zis, dar cred că nu există un episod care să mă plâng că am lag în episod, sau un joc în principal, că în episod nu e prea problem cu lagul, dar, ce mișto e făcut mini-podul ăsta. Ok, mișto. N-am văzut ușa. Uite ce mișto. Asta e făcut prin... cum îi zice, mă? Cum îi zicea, mă? Am uitat aplicația care formez chestii 3D. Aveam un episodul aici pentru că am avut o treabă care n-am reușit să o fac și da, când filmez jocul ăsta este într-o altă zi și da, videoclipul ăsta a fost făcut în 2 zile, adică 3 minute în prima zi și acum e următoarele minute acum, când filmez. Bun, și hai să începem, da, am avut o treabă și n-am mai putut să mai filmez. Jocul mi se pare tare pentru mine. Bun, hai să dau mai încet. Nu că pe aia vorbesc prea tare și pe aia nu mă auziți. Nu o să mai audi bine episodul și mă au prea tare. Și asta trebuie să limitez-o la că... Scalat. Deci e de... AES. Ok. Jocul ăsta mi se pare la mai mult mai mult. Numers și content. Mine la asta nu cred că merg. Ia, cred că s-arsi. Nu merg. Da? Sunt arse luminile. Uite cum să-ți pui o mască de gaze. Tutorial. Ca să nu ai radiații. Trebuie să te însfășori fața mult. Aici un toaletă. Și aici nu mai poți merge.
Ia. Clavini Office, așa. Lăs-mă. Uite ce. Aici mișto, aici arată cum să te îmbraci pentru radiație și mișto-i făcut. Uite, cum trebuie să ai haine lungi până la picioare, că să ai tot lung pe tine, să n-ai niciun loc a corpului expus, cred că. Uite. Uite, ce trebuie să-ți pui tutorial, cum să-ți pui masca. Nu știu. Asta dă așa vibe de Pripyat, nu știu dacă știți. Sau de Cernobâl, principal de Cernobâl sau de Pripyat. Așa vibe îmi dă. Chestii cu radiații, picturi cu cum să-ți pui măști, gaze, e ca un fel de vibe de Pripyat jocul ăsta. Ia, pot să deschid... Da, mă. Ucretie. Aici nu pot la Ucretie. Uitați, vă întrebați, bă, Radule, în tot acum da, adevăr că și engleza este în felul ei importantă, dar aici nu mai folosim engleza și uitați și voi, Ucratie, aici e așa se numește, nu știu traducerea. Da, deci dacă nu știți, da, vedeți, știu să citesc cursă ca lumea, dar nu știu traducerea. Aici e problema, nu știu traducerea la anumite cuvinte. Nu la tot știu traducerea. Asta e problema. Voi sunetul să-l știu. Vai, deci... Bă, nu mă muzica asta așa de traumă. Nu știți. Mamă, deci... Mama, țineți minte că ne-am jucat jocul ăla cu... Era un fel de Roblox ăsta mai... Un joc cu multe case care avea grafică de Roblox vechi. Și după ce am făcut nu știu ce chestii în jocul ăla, s-a făcut dintr-o tot întuneric. Și apărea... A, e apă. Bă! Ăsta e joc de explorat sau e de... E devine într-o dată atmosferă foarte horror. Sună cum are cineva ar bea ceva, nu știu ce. Bă, dar devine prea... Mai măcar puteți să deschide luminile astea. Mă, dar ce... Dar devine așa dintr-o dată rece tot atmosfera, așa, e... Și rece, total. Și tot sau de sunetul ăla când ar fi ceva radiații. Pod zona aici e lift, ok. Ia, destinație. Poznana, 1. Sus, pus urc? Nu. Ce scrie? Etaj. Stai că e... Etaj, nu mai văd acolo, etaj... Da, etaj. Deci pe zona 2. Aici trebuie să ajungem mai încolo. Nimai nimic. Ok. Por lumina asta, stick lighting sau bățul lumină, pentru că nu... Că dacă port așa la antena, bă, ai de cap mea ce atmosferă are jocul acum. Nu că dacă fac o dată așa nu mai vezi nimic. Și por mai bine stick lighting ăsta. Uite ce lift. Bă, dintr-o dată atmosfera din reactor. Deci period reactor 2. Dintr-o reactor 1. Avem mai multe reactoare aici? Ia. Oare ce? Ambiental, bă, e mișto făcut. S-a făcut dintr-o dată ambiental foarte... Aici e electricitate. Holy! Dacă mă pun pe asta... Holy of damage! Ok, prea radiată chestia aia. Ok, hai să ne întoarcem, pentru că e radiată și... Nu vrem să facem cancer, cum am zis înainte. Cancerul nu e un lucru bun, pentru că de la radiații prea expus, da, ai tot feluri de boli, norocite. Și... Lesteanița. Ok. Ok, hai să ne... Lesteanița. Hai să ne întoarcem.
A, e un player. Nu știu ce să audi. Doi player, de fapt, nu singur. Da, eu m-aș întoarce de locul vostru. Eu vă închis ușa, fiți sănătoși. Eu nu vreau să fac cancer. Oricum, mai ales că sunt și dezbrăcat, adică mai ales că am fost și prost, bine, e doar un joc, nu simulați, dar în viața reală, dacă mergi așa dezbrăcat, păi chiar e radiații. Și ați văzut în tutoriale alea, trebuie să fim îmbrăcați lung ca să stai lângă zone radiate. Nu dezbrăcat, pentru că dai moarte. Pentru că radiații prea multe la corp dai cancer, dacă nu știți. Vihod. Vihod adică e ieșire. Da, ăștia nu vorbesc tot rus, dar eu sunt sănătatea lor. Că să vorbească în toată rusa, ucraniană, belarusă, sârbă, bulgară. Eu nu mai stau la fac radiații. Că prea multe radiații egal cancer. Și nu vrem să facem cancer pentru că e o boală a secolului, cum s-ar mai zice, sau e o boală foarte grea de tratat în zilele noastre. Și te norocești pe viață și bine, un joc e doar un joc, nu pățim ceva, dar mamă, ce lag am făcut aici. Să nu credeți că jocul e foarte... Ok. Hai să plecăm de aici, că e cam frumos ce să-mi place piciorul elefantului. E cea mai radiată chestie din toată lumea. Și am stat și ne-am încălcat pe zona aia. Ne închidem ușile. Mulțumim pentru radiații. O să ne crească un atril la picior pentru asta. Și hai să ne ducem unde ne-am vendit dus. Mișto făcut jocul, adică ambiental și tot, băi, muncit. Clar, sunt o lucrare mai de mulți oameni sau este în timp făcut jocul ăsta? Una din două. Zona asta a mai fost, cred, da. Aici e ceva cu electricitate. Vedeți și voi, jocurile astea care le-am tot jucăm sunt mișto făcute, dar știți care e treaba? Ele au o atmosferă de iarnă și asta trebuie să jucăm iarna când ninge, dar în România nu mai ninge de mulți ani. Da, jocul e vorba despre mult jocuri, tipul ăsta care face jocul ăsta este focusarea pe chestii abandonate sau pe buncăre sau pe radiații, cred că pe asta e focusarea lui. Da. Mișto jocurile făcute. Eu nu aș avea răbdare, sincer, eu ca persoană n-aș avea răbdare să fac totul. Da, fac și jocuri, dar n-aș avea în principal eu răbdarea să fac tot jocuri de genul. N-aș avea personal răbdare. Da, sunt și eu creator, fac și jocuri, dar unor îmi pierd răbdarea și nu mai fac chestii de genul. Bă, dar ideea e că trebuie să ai răbdare ideea e că dacă știi și ai o susținere din spate, poți faci. Și da, adevărul că să ai și o experiență din spate, după aia ai putea să faci jocuri de genul. Trebuie să ai experiență, asta e ideea, că dacă n-ai experiență, degeaba faci jocuri. Dar ca aceeași chestie și ca YouTube. Când sunt eu, înainte nici nu știam, așa aceeași chestie și ca creator de conținut pe YouTube. Eu nici nu știam înainte să fac videoclipuri, vă crede, nu știți, nu v-am zis, dar v-am zis de mai multe ori de fapt. Eu înainte, la început de YouTube, nici nu știam să postez un videoclip. Primul videoclip, de fapt, nici nu a fost videoclipul ăla cu Roblox natural. De fapt, a fost un short, că nu știam să postez. Mai devreme m-am învățat să postez. Dar totul se învață cu răbdare. Și să vezi. Totul cu răbdarea se face treabă. Că dacă nu o faci asta, nu vei ști. Nu mergi la toalet. Nici o casă. Bă, ce mișto-i țuțuri ăștia. Uite, putem intra în casă. Mamă. Imaginez că miroase aer închis aici. Așa imaginez. Fric și cu aer, un aer de la închis. Pe bune, și în casa aici e radiații. Bă, dar e plin de ambient de ăsta. Horror, parcă ar veni o creatură cât mine să mă fugărească, așa mă simt.
Adică, bine, nici felul de joc ca să vină o entitate pe tine, dar atmosfera asta care ți-o transmit, melodiile astea și ambientalul îți dă așa o impresie că parcă ar veni ceva să te omoare. Acolo nu mai pot fi limitat. Ok. Păcat că pe telefon n-ai cum să fugi. Păcat că pe telefon e destul de limitat, dar aș putea să fac și de pe PC, dar pe PC sunt sincer obișnuit mai mult decât pe telefon. Pentru că în primul rând, da, pe PC n-am nicio aplicație de editat. Ce să vezi. Am avut, doar că nici nu mai am răbdarea, sincer, să fac de pe PC. Dar, pentru că da, în principal cu focusarea mea a fost principal de la început cu telefon să filmez, pentru că parcă m-am atașat de chestia asta, nu știu de ce. Știu că ar trebui să merg mai pe PC, doar că până nu mi-au ceva un microfon și până nu mă audio ca lumea pe episod, în rest nu voi mai filma deloc, pentru că văd că sunt mai respectat episoadele astea, sunt mai vizualizat videoclipurile astea care fac de pe telefon decât de pe PC. Adică de la PC am început, de pe telefon am început totul. Și pentru că editez mai bine de pe telefon și de asta. Da, videoclipul ăsta e destul de lung, pentru că am avut ceva să vă arăt în episodul ăsta. Dacă v-a plăcut acest episod, fraților, eu am fost Radu Rusu. Și da, ăsta a fost jocul care l-am jucat. O să mai urmez mai multe jocuri în vara asta. Eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat.